Și dacă tot suntem în săptămâna mare, mă gândeam să vorbim un picuț și despre iertare. Ăsta este unul din aspectele pe care Isus a insistat foarte mult, iertare. Și știți cum e, poate noi la nivel teoretic înțelegem faptul că e bine să iertăm pe ceilalți, dar în același timp poate avem convingeri de genul că dacă ne-au greșit nu merită să fie iertați sau vedem iertarea ca și cum ar fi o favoare celuilalt care nu merită, că uite ce a făcut. Când de fapt, și poate am auzit lucrul ăsta, că în momentul în care noi iertăm, noi practic ne eliberăm. Și mi-a plăcut foarte mult exemplul ăsta că atunci când nu ierți, e ca și cum tu bei o travă și aștepți ca celălalt să moară. Deci, practic, tot pe noi ne afectează această neiertare și în momentul în care iertăm, practic noi ne eliberăm. Și eu cred că iertarea asta nu poate fi făcută așa oricum mental, ci cred că este foarte bine să ne întoarcem cumva privirea către noi și să ne dăm seama dacă nu cumva și noi am greșit față de celălalt sau noi am greșit față de alte persoane. Pentru că știți cum e, până la urmă suntem umani și a greși este total omenește. Iar eu cred că atunci când cineva ne greșește, de fapt este o lecție foarte importantă acolo pentru noi. Și în momentul în care trecem așa un picuț peste faptul că cineva ne-a greșit și ne uităm ce am eu de învățat din asta, de fapt vedem acea greșeală ca o binecuvântare care a venit pentru noi, ca noi să învățăm ceva din aia și noi să evoluăm. Mai mult decât atât, încă un aspect pe care l-am înțeles, asta după ce citeam foarte mult și cumva învățasem despre iertare, învățasem despre a fi bună cu ceilalți și încercam să o fac într-un mod conștient, prin voință. Însă știți cum e? Noi nu putem să dăm ceea ce nu avem. Când stoarcem o portocală, niciodată nu o să iasă suc de lămâie, o să iasă tot suc de portocale. De aceea, ceea ce este în noi, aia vom da mai departe. Dacă noi nu avem iertare și blândețe și compasiune pentru propria noastră persoană atunci când greșim, atunci nu o să avem nici pentru ceilalți. E împotriva firii ca noi să iertăm pe ceilalți dacă nu avem puterea să ne iertăm pe noi înșine. De aceea, astăzi, în săptămâna mare, zic să fim blânzi cu noi, să fim plini de compasiune față de greșelile pe care le-am avut, pentru că sunt convinsă că totul s-a întâmplat pentru binele nostru. Și în momentul în care ne vom umple așa de toate lucrurile astea frumoase, cu siguranță asta vom da și în exteriorul nostru și vom trăi mult mai în pace, mult mai în armonie cu noi înșine. Și, până la urmă, asta este cel mai important.